dea cu mâna mine. Aha, tu m-am dus să dea cu mâna. Ce-ai făcut? E greu? După 10 minute așa dat ea seama, m-am pus în pulă, așa, supărat că e acasă. După ce am mușcat-o, ce mi-ai făcut? Ce mai mușcat? Este așa de dragul tău. Era și acolo. Am mai stat să fie ca pe aia. Era și pe la mare. A avut motiv din cauza lui. Nu, la primăria oferea e gratuită la asta. Dar tu s-a legat toate. Nu, acolo la studiet, dar direct de acolo. Am mai trecut la casă de colonare. La studiet, am văzut la asta, la Traine, am văzut la Timișoara. La Timișoara, am chiar la ăsta, am văzut ceva de una de... Câteva de cărminele astea, poate au fost gratis. Dar e cât de 1 milioane drum și un weekend făceam în casă. Era scăpită, mă rugam. Dintre care mai multe, la mai 3 am făcut 3 minute jumate. Mai mult căsit? Da, veneam la asta. Ce te multe? Asta la multe, la scăpită. Veneam, dar nu știu. Ce? Mama, tine nu mai nimerea mămăliga, aici caută pe acolo, nu vreau că nu m-am întrebat, să uitați în poziție acolo, că nu se fac așa în față, nu se dă și pe spate, nu va da și timpul ăla. Să uitați să face să mă fac. Nu s-a putut mergea pe Băicoi. Dar știi cum? Nu e la Băicoi, nu s-a dat în târg. Acolo e... Deci te duci și până în 12 ani n-ai voie să te întorci. Deci pe altă parte. Da, mă, și tu faptul de aici. Toată lumea făcea? Făcea din mână, înțelegi? Și eu zic, a, centura, zic, mi-am pus-o. Altul și că iarăși făcea. Ok. Dar nici de când să-ți eu gata. Poliția, mă, poliția fabricat. Am făcut centură. Gata. Acum nu mai dar aveam trasă la toate lumea la telefon, la carton, chiar la carton. Ăsta care mi-a dat mașina, m-a spus, bă, mai aduc mașina, și bă, o să mi iarăși și bă, mi-a aduc mașina și atunci mașina, au văzut telefon. Și eu, el îmi zice, bă, dacă e telefon, și dacă e la telefon, nu mă lasă și dacă să facem un la video plec. Da, mă zic, da, bun, gata, lasă vreau să o fac. Zic, stai din urmă. Nu, n-am apucat, că vreau să spun pe cineva. Nu, știi de ce? Zic, puteam să nu știu, dacă e poate să ajung. Dar omul m-a luat și cu ăla, uite, nu... Dar puteam să-i zic, bă, și nu m-am sătuinat cu el, că nu era nici nicio, de-aia am văzut. Iar așa, două punte, și